Astăzi, maestru Radu Beligan împlinește 89 de ani. Chiar dacă se află în spital, domnia sa a vrut să-și petreacă ziua de naștere alături de publicul de care este și acum îndrăgostit. În interviul pe care ni l-a acordat, vorbește atât de frumos despre lucrurile esențiale. Domnule Mirodan, șeful sectorului Suflete, spuneați la un moment dat: tu niciodată n-ai să știi ce înseamnă visul unei fete, tristeți, melancolii, regrete, iar dacă știi, de ce nu vii la ora când pe străzi pustii se sting amurguri violete? Și eu am vrut să vă spun că am venit astăzi să vă spun la mulți ani și să vă spun la mulți ani nu numai în numele meu, ci în numele tuturor românilor care vă iubesc foarte mult și ar fi dorit să fie astăzi alături de dumneavoastră. Ești tare, drăguț Andreea, și te iubesc. Ești cea mai dulce mămică din cartierul nostru. În cartierul nostru, Radu Beligan ne povestește cum era atunci când era copil. La 5 ani coboram ca în sara pe deala lui Eminescu, în picioarele goale, pe praful unui sătuc din Moldova, aducând vaca de la păscut. După aproape un secol să fie în fruntea teatrului mondial, e un drum lung pe care orice copil din România ar putea să-l petreacă. Asta este mesajul meu, cum se spune. Faptul că își serbează ziua de naștere la spital nu înseamnă nimic pentru maestrul Radu Beligan, un om care este mai tânăr decât mulți dintre noi și care știe că mai are multe de făcut. Am stat în multe spitale de-a lungul vieții mele lungi, prin toată lumea, dar întotdeauna am știut că e o treabă pasageră, pentru că trebuia să termin repede, pentru că aveam multe lucruri de făcut. Mi-amintesc de o povestire. Iorga trecea prin fața Palatului Regal cu un student de lui. Palatul Regal era atunci în mare reconstrucție și o bucată mare de zid a căzut în capul unei țigani care mergea la un pas în urma lui Iorga și l-a făcut praf. Și studentul zice: domnule profesor, vă dați seama? O secundă mai dă și cădea pe dumneavoastră. Nu se putea, dragă, că eu am descris istoria românilor. Când ați simțit dumneavoastră că teatru este ceea ce vă doriți și că teatru vreți să faceți toată viața? Păi, la mine n-a fost vocație, a fost intoxicație. Pe tatăl meu a fost actor și într-o bună zi a venit năstrușnica idee să ceară directorului, care nu era cineva decât Mihai Sadovean și avea 26 de ani, să ceară dublură la Hamlet, pe care îl juca profesorul lui. Lui s-a părut așa de stupefiantă cererea, încât a luat călimară de pe masă și a aruncat-o în tata, stricându-i unicul costum. Și atunci el m-a delegat pe mine să răzbun toate visurile lui retezate. Radu Beligan trebuia așadar să devină actor și pentru că nu a fost admis de prima dată la Academie, i-a scris o scrisoare doamnei Lucia Sturza Bulandra. I-am scris și ei o scrisoare patetică, că teatru e viața mea și nu știu ce am să fac fără teatru. A fost impresionată și l-a rugat pe rectorul Nona Otescu să mă admită ca prezență în clasa ei provizorie. După un semestru a venit verdictul. S-a făcut o liniște care mie mi s-a părut o eternitate. După care s-a auzit glasul de stentor al domnului Bulandra: dumneata, dacă ai să fii serios, ai să faci o mare carieră. Așa s-a și întâmplat. Maestrul Radu Beligan a marcat teatrul românesc și l-a făcut cunoscut în lume, iar nouă ne face viața mai frumoasă în fiecare zi. E un om tânăr. E un om tânăr pe dinăuntru și chestia asta cu vârsta biologică cred că nu are niciun fel de relevanță. Gândul cel mai frumos îl au părinții mei, care sunt de undeva într-o stea. Lor le adresez rugămintea să vă păzească, să fiți bine, sănătoși și să ne bucurăm de dumneavoastră încă foarte, foarte mulți ani. La mulți ani, maestre, să ne trăiți, să rămâneți cu spiritul nealterat ca și până acum, să ne învățați să trăim frumos. Și asta și face. Chiar acum scrie. O bătrânică, modest îmbrăcată, sfioasă și fragilă, intra în agenție și întreba respectuos:
Ia vedeți, maică, eu am câștigat. Păi cum să câștigi femeia lui Dumnezeu fără bilet? Ei, maică, dacă e să ai noroc, câștigi și fără bilet.